În data de 16 mai 1900 se năștea Aurel Ciupe, 1900-1988, profesor, pictor și desenator. S-a stins în vara lui 1988, așezându-se pentru eternitate în parcela 2B a cimitirului central din Cluj-Napoca. Tot într-o zi de 16 mai trecea la cele veșnice Marin Preda, 1922-1980, scriitor considerat unul dintre cei mai importanți romancieri români din perioada postbelică, deputat în Marea Adunare Națională și membru corespondent al Academiei Române. În primăvara lui 1980 a murit în condiții neelucidate, fiind înhumat în figura nouă a cimitirului Belu ortodox. Dumnezeu să ierte și să odihnească în pace.